de la Cluj, Abram Fițiu, este pentru prima dată la un eveniment Kangen. Dar aș dori să îl invit aici și să se prezinte singur. Am urmărit niște cursuri de bioelectrică a apei ale domnului profesor și mi-am propus pe viitor să organizăm, având în vedere că eu am o vârstă, am zis, tabăra care schimbă vieți. Poate fi le putem numi oricum. Important e să ne întâlnim și să învățăm. Pentru că apa este magică. Și cu cât avem mai multe informații despre apă, cu atât putem ajuta mai mulți oameni să fie sănătoși. Mie îmi place să îl amintesc, de exemplu, pe Andrei Coandă, al nostru, care a cercetat apa o viață. A demonstrat că poți bea tone de apă dacă tensiunea superficială a apei este mai mare de 45, că nu te hidratează suficient. Și suplimentele luate cu apă care are tensiunea superficială mai mare nu sunt asimilate de organism. În ultimii 12 ani am citit foarte mult despre apă și cât am citit eu în 12 ani, am găsit la domnul profesor într-un curs și am zis, wow, mie mi-a trebuit o grămadă să aud. Îl las mai departe pe domnul profesor și mă bucur că e aici. Mulțumesc, Elena. De regulă, când îi dai microfonul unui profesor, știi doar când începe. Așa că să te rog, nu știu cât timp ai stabilit, să ridici mâna ca să mă opresc. Eu sunt un profesor de ecologie astăzi la USAMV la Cluj-Napoca. De-a mi-am început cariera în învățământ ca profesor de vin. De regulă trebuia să încep invers, să încep ca profesor de apă acum 25 de ani și să termin ca profesor de vin. Dar viața se întâmplă așa cum se întâmplă. Și atunci, pe subiectul apă, dacă m-ați invitat să vă vorbesc despre apă, strategia pe care Kangen o are la nivel mondial e bună, este extrem de practică în demonstrații pe care le-ați făcut. Dar un profesor ca mine de ecologie, profesor de metale grele, de apă, și o să vedeți conexiunea imediat, o să vă aducă în imagine o altă dimensiune a apei. În momentul în care noi am intrat în Kangen de o vreme, am încercat să vedem care este mecanismul prin care noi, foști consultanți pe fonduri europene, care am implementat proiecte de peste 150 de milioane de euro în zona de agricultură, cu o viață extrem de stresantă, ne-am lăsat de sportul acesta, în ce măsură apa ar putea deveni pentru noi mai mult decât un element de băut și să fie chiar un element de business. Și atunci a trebuit să concepem un mecanism de business ușor diferit de ceea ce am văzut până acum la nivel mondial și mecanismul este următorul. În orice prezentare am văzut până acum pe care ați făcut-o diferiți distribuitori din sală în diferite demonstrații, am văzut că până la urmă cuvântul sănătate apare mai discret, pentru că legal n-ai dreptul să folosești acest cuvânt. Dar până la urmă, doar astăzi am văzut de câteva ori pronunțate elemente legate de patologii, legate de sănătate. Și atunci mi-am zis eu, cum ar fi să depășim paradigma asta? Chiar dacă echipamentul la nivel mondial în Japonia este un echipament medical, în România nu este. Deci n-ai dreptul să folosești niciun argument, dacă vorbim de lege, pe subiectul de sănătate. Și atunci am zis, plecând de la pandemia COVID de acum câțiva ani de zile, dacă următoarele business-uri în lume vor trebui să rimeze cu sănătatea, cum ar fi să facem un business de sănătate, în care să integrăm și să îmbrăcăm Kangenul din punct de vedere legal, încât să nu mai poată fi atacată povestea de către nimeni. Și atunci am luat un profesor de stres oxidativ de la UMF Cluj-Napoca. Am zis că dacă stresul este problema pentru care eu mi-am schimbat viața dintr-un consultant extrem de stresat pe fonduri europene și trebuie să devin un individ mai sănătos și mai puțin stresat, mi-a luat o colegă de la UMF, profesor de stres. Am dat drumul la un cabinet medical, a început cabinetul de vreo 3 săptămâni de zile și cabinetul este specializat pe detoxifiere. Deci un cabinet medical cu toate actele în regulă, cu autorizație sanitară, așa, încât să putem da drumul la o astfel de abordare sanitară. Și acum să o îmbrace? Noi, în tot ce înseamnă detoxifiere, de fapt, ce trebuie să facem? Să ajutăm ficatul
să realizeze o activitate numită sulfoconjugare prin care se poate extrage din sânge substanțe toxice, că vorbim de metale grele, că vorbim de pesticide sau alte elemente, din mediul înconjurător. Ca acest proces să se poată întâmpla, ficatul are nevoie de o hrană specifică. Și atunci, practic, tot ce înseamnă patologie modernă din ziua de astăzi este legată de această capacitate a ficatului de a extrage din sânge. Ca ficatul să poată extrage din sânge, apa noastră ar trebui să ajute organele corpului să poată face acest demers. Ați prezentat 3 parametri. Cea mai avansată știință din lume care se referă la apă se numește bioelectronica apei. Un francez, hidrolog șef al Franței acum multă vreme, până în 1960, timp de 50 de ani de zile a studiat legătura dintre apă și patologiile pe care indivizii le au. Și pe o viață scoate o știință nouă, se practică astăzi în tot ce înseamnă universități din Europa, Franța, Germania. Eu predau la USAMV de câțiva ani de zile, care ia în calcul 8 parametri ai apei, dintre care 3 i-ați prezentat foarte bine adineauri: microstructură, potențial redox, pH, foarte bine, în regulă, dar mai sunt și alții care pe dimensiunea medicală sunt esențiali. Și am să vă dau doar 2 exemple, și anume rezistivitatea apei, de departe cel mai important parametru de caracterizare a unei ape pe pământ, și numărul 2, tensiune superficială. Și o să mă refer la primul parametru, rezistivitate. Când vorbeați în imagini, domnul Tule, de ape miraculoase, Lourdes, etc., la nivel mondial, oamenii de știință nu cred în miracole, motiv pentru care au trimis echipe pe teren, în toate aceste locuri, din Hunza, din Pakistan, până în Okinawa, până unde vreți în Mexic sau în Franța, la Lourdes, și au încercat să înțeleagă cu ce e diferită apa de la Lourdes de o altă apă din Franța, ca să poți declara că este o apă miraculoasă. Și primul parametru care a sărit clar în evidență în măsurătoare se numește rezistivitatea. Cancerul se dezvoltă într-un individ atunci când rezistivitatea apei este între 0 și 500 de ohmi. Și atunci când a plecat el în Hunza, în Pakistan, și apoi asistentul lui Patrick Flanagan, ca să înțeleagă ce se întâmplă cu apa din Ghețarul Karakorum, a văzut că apa din Hunza are peste 6.000 de ohmi. La Lourdes, peste 18.000 de ohmi, 20.000 de ohmi. Okinawa, 25.000 de ohmi. De fapt, parametrul major care rezultă din electroliză. Cât durează electroliză? Știm bine, da? Câteva ore până la 48 de ore până se închide complet acest fenomen din punct de vedere fizic. Și atunci, dacă rezistivitatea este elementul de forță, s-a dezvoltat în lume o știință medicală, cea mai avansată din lume pe subiectul cancer, se cheamă electrocancerterapie, se practică în toată Japonia de 50 de ani, se practică mai nou în Europa, în Germania, unde eu am trimis în ultimii 2-3 ani de zile peste 10 prieteni la intervenții pe cancer de sân și cancer de prostată, unde prin electroliză, prin această tehnică de electrocancerterapie, în 45 de minute se stă la coadă din întreaga Europa, pe o tehnică non-invazivă, pentru a putea face prin electroliză mutarea acestui parametru, și anume a rezistivității de la sub 500 de ohmi, unde celula este cancerigenă, la peste 1000 de ohmi, când deja țesutul este necrozat. Dacă vreți, dăm imagini să vedeți o intervenție în direct dintr-o clinică din Germania, să vedeți cât de puternică este povestea asta, încât voi dețineți, de fapt, la nivel de tehnică, prin ceea ce faceți, un element extrem de important în zona de sănătate, dar nu aveți voie să vorbiți despre el. Și atunci eu, care vreau să cumpăr acest echipament, la mine în cabinet, trebuia, în primul rând, fie să fiu medic, fie să am un alt drept legal de a putea face medicină. Motiv pentru care am dat drumul la această poveste. Eu, fiind prof de metale grele, de apă, de tot ce vreți, m-am făcut fitoterapeut cu acte în regulă. Asta înseamnă că în 2 săptămâni de zi, în 4 weekenduri, începe acum săptămâna viitoare, în 4 weekenduri cu 2500 de lei, oricine din sală devine fitoterapeut cu acte în regulă, curs acreditat de Ministerul Muncii și Ministerul Educației, încât de mâine să poți îmbrăca un halat când vorbești în fața unei săli, pe care să scrie fitoterapeut. Acum, familia mea, pe la 1400, se chema Fițe. Și am zis că ar trebui să mă fac terapeut de fițe. Motiv pentru care cabinetul este specializat pe mame și copii.
Pentru că de aici trebuie să plecăm cu sănătatea, în primul rând de la copii. Și atunci, dacă vorbim de rezistivitate, ați înțeles mecanismul, dacă vorbim de tensiune superficială, apele din comerț au 75 de newton pe metru. Ca apa să poată pătrunde în celulă prin aquaporine, nu-i destul să aibă microstructură. Am nevoie de o tensiune superficială care să nu creeze rezistență în momentul în care penetrezi în celulă. Și acest parametru se numește tensiune superficială. Este vorba de acest menisc pe care îl formează apa în momentul în care presează acest recipient. Da? Aici. În funcție de mărimea meniscului respectiv, această umflătură, vom avea o tensiune superficială mai mare sau mai mică și electroliza pe care Kangen și alte tehnici de electroliză o face, obține acest parametru la 45 de newton pe metru. V-am dat doar două elemente ca să înțelegeți că apa poate fi înțeleasă mult mai complex, iar în materie de medicină este relevant, în primul rând, parametrul legat de rezistivitate. Și acum, pentru că trebuia să concep un alt mecanism de business care să mi se potrivească mie la vârsta mea, am zis, ok, cum ar trebui să abordez problema? Pentru copii, pentru adulți, la cine să vând terapii? Pentru că a vinde echipamente Kangen e foarte bine, dar înseamnă că suntem încă într-o economie a bunurilor. Ori lumea aceasta se îndreaptă către economia serviciilor. Ori un serviciu terapeutic pe care noi îl vindem, legal, include și bunul, echipamentul respectiv. Nici o problemă. Și cum n-am dreptul ca și cabinet să fac alte servicii decât medicale, suntem organizați pe rețeaua pe care o știți. Și atunci, am îmbrăcat această poveste într-un serviciu terapeutic ca să putem să ne adresăm cui? Unii bolnavi potențiali. Știți, într-un cabinet medical, intră oameni bolnavi, îi întreb ce te doare, după care medicul se dă peste cap să spună ce-i de făcut. Noi am zis, nu ne interesează dacă ești bolnav sau ești sănătos când intri în cabinet, nici nu te întrebăm. Te scanăm prin spectrofotometrie să vedem lutul primordial pe care Domnul ți l-a dat, ce 20 de minerale conține la nivel de carențe, calciu, magneziu, etc. Și îți facem corespondența imediat cu patologiile pe care le ai în momentul în care ai o carență de crom. Dacă ai carență de crom, pe care o văd într-un minut, printr-o măsurătoare non-invazivă, înseamnă că în momentul respectiv o să spun așa: lasă orice cură de slăbire, Doamnă, în pace, că nu o să meargă niciuna, până nu rezolv carența de crom. Pentru că cromul este cel care transportă insulina în corp. Și fără insulină nu putem gestiona problema greutății. Nici a glicemiei, nici a diabetului. Și atunci, înainte de orice altceva, mă duc și mă uit la crom, mă uit la calciu, la magneziu, la încă 20 de minerale. Dar în special mă uit la cât de intoxicat ești ca individ. Suntem la Oradea, așa-i? Când spui Oradea pentru un prof ca mine de metale grele, mă gândesc la aluminiu. Că ați avut o fabrică la Oradea de aluminiu. Păi cel mai important argument pentru mine în Oradea, și acum deschidem front de lucru în Oradea, la nivel de cabinet, este aluminiul, ca să vând Kangen. Ce legătură să aibă Kangen cu aluminiu? Simplu. Aluminiul este un întrerupător neuronal. Iar când spui aluminiu, spui Alzheimer. Sau spui pierdere de memorie după 20 de ani, încet, încet, până când constați că după ce ai uitat unde ai pus cheile, încep să apară niște simptome foarte interesante legate de aluminiu și se numesc pierdere de gust și de miros. Motiv pentru care în tot ce înseamnă spital de Alzheimer din lume, bolnavii fac terapie de reeducare a mirosului și gustului ca să-și poată crește nivelul de acetilcolină din creier, ca să poată să-și reconecteze neuronal informația neuronală. Și atunci, dacă îți la Oradea, înseamnă că ar trebui să scanezi toată Oradea din punct de vedere al intoxicației cu aluminiu, după care să iau apă Kangen și plante chelatoare de aluminiu, cu care să pot extrage din corpul individului acel aluminiu și lunar la control prin spectrofotometrie să mă uit cât aluminiu mai are în corp, ca să-i spun dacă poate copilul ăsta să ia nota 10 sau nu la școală, să-i spun doamnei director, doamnă director, n-ai voie să stresezi acest copil, care are un nivel de intoxicație cu aluminiu de 70% și tu îi ceri să fie blând, să fie cu minte la școală, să nu se bâție, să nu deranjeze copiii ceilalți, când el nu poate, că nu are suficientă acetilcolină. Se dozează în sânge, la primul cabinet medical, acetilcolina, și are legătură directă cu aluminiu. Deci observați legătura aluminiu
memorie, performanță școlară, Kangen, cu parametri prin care putem extrage aluminiul din corp. Unde se pune aluminiul la Oradea și la noi se pune pe burtă la mine, mai lucrăm din greu, da? Am dat vreo cât 7 kg în ultima vreme, anul ăsta mi-am propus încă câteva, pentru că în grăsimea mea se ascunde aluminiul, mercurul, se ascunde plumbul, cadmiu și încă 14 metale grele. Și atunci, noi suntem specializați, am întors invers medicina, suntem pe medicină alternativă, mă uit la tine ca individ să văd ce probleme ai din punct de vedere al carenței și a intoxicării, după care mă apuc să extrag din tine tot ce înseamnă metal greu, ca să pot să te fac sănătos, printr-un proces de chelare naturală, non-invazivă, în care bei un tonic cu apă Kangen, care are încă 3, 7, 10 pulberi chelatoare pe fiecare metal greu, încât într-un timp de 3, 6, 12 luni de zile să te arăt, ești pe verde, te-am scăpat de intoxicație, din acest moment X patologii nu le mai ai. Bun, și atunci se punea problema cui să abordăm, cu cine să abordăm această chestiune. Cu adultul sau cu copilul? Adultul? Pe cum să vinzi Kangen la adulți? E bine, e ușor, așa-i? O știți voi cât este de ușor. Un adult, la vârsta noastră, nu se mai schimbă. În teoria schimbării, se spune că un individ se mai poate schimba până la 12 ani. Motiv pentru care industria alimentară care vă vinde o travă pe pâine, iar eu sunt profesor de agronomie și știu bine ce vorbesc pe subiect, ei bine, industria alimentară cheltuiește 90% din bugetul de publicitate până la vârsta de 12 ani. Doar 10% cheltuiește după vârsta de 12 ani. De ce? Pentru că setarea individului s-a încheiat la 12 ani. Iezuiții aveau o vorbă și spuneau așa: dați-mi un copil la biserică până la 12 ani, după care îl puteți lua acasă. Vă garantez că va rămâne copilul bisericii pentru întotdeauna. Iar iezuiții conduc lumea, încă astăzi. Pe un comportament pe care l-a studiat un mare neurolog din lume, Licton, și care explică mecanismul de învățare hipnotică până la 6 ani și apoi abordare critică după 6. În concluzie, dacă copilul trebuie să fie ținta mea de business pe Kangen, înseamnă că trebuie să intru în școli. Pe ca să intru în școli n-am dreptul, pentru că n-am voie să fac acte comerciale în școli. Înseamnă că a trebuit să dau bună ziua inspectoratelor din Cluj, Arad, alte Bihor, unde avem aprobările să penetrăm în școli, ca servicii medicale. Nu vindem nimic. Facem muncă benevolă pentru 10.000 de copii clujeni. De luni începem experimentul, 180 de copii pe zi. Din 2 în 2 ore vin la atelier de terapie pe apă și pe hrană verde. La Bihor, în măsura în care vom identifica o echipă locală, pornim în orice moment, ca să transformăm școlile din Oradea în școli verzi, pe hrană și pe apă. În Arad deja avem echipă care deja este operațională. Și atunci, înseamnă că școala trebuie să devină, pentru noi, front de lucru, în care facem servicii, evident, gratuite, cu acordul structurilor statului. Și oferim servicii medicale, direct în școală, în cabinetul medical din fiecare școală în parte. Ăsta e primul front de lucru pentru noi, începe luni, peste 2 zile. Frontul numărul 2. Azi când am venit aici la voi, am trecut prin zonă, pe la Băile Felix. Ori noi avem al doilea front de lucru, se numește restaurant terapeutic. Dacă ai 5 săli de restaurant, de ce n-ai pune una la bătaie să o transformăm în cabinet de spital? Ce vă spun eu sună un pic bizar, pentru că vorbim într-o filozofie de ruptură. Vorbim de un Uber medical. Vorbim de un Bolt medical. Asta înseamnă că frânge logica pe care o putem avea ca și oameni. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că dacă mâine vreau să fac bine oamenii care ajung la Băile Felix, care vin pentru terapii de sănătate, vreau să mă instalez în fiecare hotel pe care să transform în hotel terapeutic, într-un restaurant terapeutic în care vii ca și pacient, ca și client, te așezi la masă, cer un meniu, la masă se așează un domn îmbrăcat în halat verde și discutăm subiectul de la zero. Detoxifiere, te măsurăm rapid, te scanăm. Aia înseamnă că în fața hotelului am un cabinet medical mobil care te măsoară, te scanează din punct de vedere spectrofotometric, după care văd cum stai, ce patologie ai în acest moment, te trimite la specialiști pe fiecare domeniu în parte ca patologie, după care vedem ce hrană îți dăm pentru a începe prima fază a sănătății care se cheamă detoxifiere. Pentru că boala începe în intestin și moartea în colon.
Și dacă aceste fenomene așa arată, va trebui să mă ocup de tine să văd dacă mănânci sănătos. Cât de sănătos mănânci? Că poți să mănânci cel mai sănătos din lume dacă ești intoxicat cu aluminiu, cu mercur, cu altceva, pentru că acel metal greu blochează asimilarea de calciu-magneziu. Deci poți mânca super sănătos, super ecologic. Iar eu am creat mișcarea de agricultură ecologică cu 30 de ani de la zero în România, deci știu ce vorbesc pe subiect. Și atunci, degeaba mânca sănătos. Degeaba bei apa cea mai pură din lume. Se cheamă Kangen la noi, așa-i? Dacă corpul tău este intoxicat cu metale grele și eu nu am scos din tine metale grele. Deci, terapeutul la restaurant se uită la imaginea pacientului din față, îi se pune în față meniu detox, se învață pacientul să-și ducă acasă acest meniu, să-l gândească acasă, cu apă, evident, și cu pulberi regeneratoare de ficat, chelatoare, remineralizante, tot ce vreți ca și pulberi din plante diferite. V-am dat doar două imagini legate de un alt model de business care merge pe zona de sănătate și care este legal pentru că medicul din România, câte vreme are competență în fitoterapie medicul, are dreptul pe răspunderea lui să dea orice tratament, inclusiv cu apă Kangen, câte vreme răspunderea medicului este în joc. Și cum în Europa treaba asta nu se întâmplă, doar în Asia se întâmplă această abordare, noi am decis să frângem această logică obișnuită din sistemul Kangen la nivel mondial și să venim să adăugăm o dimensiune de sănătate subiectului Kangen. Mulțumesc! Mulțumim